Salut! Acum o să vedem cum să sparge un ou de struț corect pentru a-l mânca. Veniți mai aproape. Se dă gaură cu bormașina. Așa. Se amestecă cu un pai tot conținutul pentru a-l putea scoate într-un recipient. Eu o să-l scot într-o găleată. Și cam asta este mișcarea care trebuie.